Salutare tuturor și bine v-am regăsit! Astăzi o avem alături pe Iza și astăzi încercăm jocul Flopa și o să găsim toate flopele. Ești pregătită, Iza? Da! Hai să începem cu acest tunel curcubeu. Se pare că deja am văzut o flopă deja transformată. Iza, hai să nu ne pierdem, că eu aproape m-am învârtit de tot pe aici. Da, hai. Oh my god, gata. Oh my god, ce? Oh my god, deci ziceam și-o mai devreme de muzică și uite, muzică, e în sfârșit ceva frumos. Eu mă duc doar printre ele, nu mai stau de vorbă. Și deja... nu este. Da, Izabela e pe la culori, mai lămurit. Culori, păi peste tot e culori. Și în sfârșit am găsit flopa. Yay! Cred că aceasta este flopa mea preferată. Și acum